luați toate astea, le puneți la loc, așa cum erau. Toate ceaipele, toate barele, toate lucrurile, Bine ai venit în universul meu cu credit limitat. Aici contează totul e nesigur, succesul e garantat. Și tot ce ai învățat în școală este de neaplicat. Ce ți-aia crești, ești cum te-ai programat. Dacă te-ai minți, nu vrei să zâmbești forțat. Nu vrei, nu îți dorești că n-ai încercat și îmbarcat pentru palmara See the Benz on dub. When I roll 20 deep, so it's drama in the club. Now that I roll with you.